Hai, salut și bine am găsit la un mic anunț. Lucruri fain, care ar fi de preferat să îl anunț acum. Nu. Of. N-am intrat de puțin timp și acum un pic cam nasol. Bun. Așa. Am deschis foarte rapid niște cufere aici. La ora 6 o să avem un turneu de 500 de diamante făcut de către acest player. Ok, deci nu știu, să mai decviți activ și buff.